În Republica Moldova, anunțurile de angajare există, cel puțin pe hârtie. Și totuși, mii de oameni rămân în afara pieței muncii, nu pentru că nu vor să lucreze, ci pentru că un loc de muncă disponibil nu este întotdeauna și accesibil. Între ofertă și realitate stau salariile mici, lipsa transportului, criteriile de vârstă și, tot mai des, plecarea peste hotare în căutarea unui trai mai bun. De 10 ani, Angela Danalachi conduce direcția ocupării forței de muncă din raionul Cantemir. Din această poziție, observă zilnic diferența dintre ceea ce oferă piața muncii și ceea ce oamenii pot accepta cu adevărat. Piața forței de muncă din raionul Cantemir arată foarte divers și este o discrepanță destul de mare între cerere și ofertă, deoarece cerințele agenților economice sunt destul de înalte, dar capacitatea șomerilor și a persoanelor care sunt în căutarea unui loc de muncă este destul de slab. Persoana care își caută un loc de muncă, ea știe ce dorește. Dorește în primul rând un salariu motivat, dar nu ține cont de capacitatea personală, de posibilitatea de a ocupa acest loc de muncă. În zonele rurale, problema nu este doar lipsa locurilor de muncă, ci și faptul că multe dintre ele nu oferă stabilitate. Chiar și atunci când există oportunități, accesul rămâne o provocare. Drumurile lungi, lipsa transportului public și infrastructura slab dezvoltată transformă distanța până la locul de muncă într-un obstacol real. Dacă noi vorbim despre domeniile în agricultură, angajatorii asigură transport pentru să fie deplasată persoana în câmp, dar totuși infrastructura este slab dezvoltată. În multe cazuri, persoana nu poate să se deplaseze cu transport public. De aceea propunem ca angajatorul să asigure transportul. Dar mai avem și alte oportunități când persoane care este în căutarea unui loc de muncă și care i-a plăcut un loc anumit de muncă, noi propunem mobilitate. Mobilitatea presupune acoperirea cheltuielilor de transport timp de jumătate de an. Un salariu mediu pe economie, dar condiția este ca persoana să fie în job nu mai puțin de jumătate de an. Pentru tinerii care nu au o profesie sau o calificare, lipsa experienței devine adesea principalul obstacol în accesarea unui loc de muncă. În aceste cazuri, instituțiile responsabile propun mai multe forme de formare profesională, adaptate nevoilor pieței muncii. Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă, prin intermediul direcțiilor ocupării forței de muncă din toată țara, poate propune tinerilor care nu au vreo profesie, formarea profesională prin vouchere, instruirea la locul de muncă, au posibilitatea să-și aleagă profesiile care sunt întrebate pe piața forței de muncă, cât locală, atât și națională. În cazul când tinerii până la vârsta de 35 de ani nu au experiență, au profesie, noi de obicei propunem stagiu profesional. În perioada stagiului profesional, tânărul poate să-și arăte capacitățile și ca urmare să fie angajat. Pentru a încuraja integrarea pe piața muncii a persoanelor aflate în grupuri vulnerabile, sunt aplicate mai multe măsuri de sprijin, atât pentru angajatori cât și pentru angajați. Noi propunem angajatorilor subvenționarea locului de muncă pentru persoanele care ating vârsta 50 plus. Este o modalitate de motivare atât pentru angajator care primește o acoperire de 80% din salariul care se propune persoanei timp de jumătate de an, dar condiția este să fie menținut acest loc de muncă nu mai puțin de un an de zile. În practică, una dintre dificultăți rămâne lipsa locurilor de muncă flexibile, adaptate programului sau nevoilor individuale. Pentru persoanele cu dizabilități, intervenția este mai complexă și include atât sprijin pentru angajare, cât și stimulente pentru angajatori.
propunem persoane în formare profesională atunci când nu dispune de vreo profesie. Totodată motivăm angajatorul prin subvenționare. În cazul ăsta, angajatorul primește o subvenție în mărime de 10 salarii medii pe economie pentru anul precedent, pentru crearea locului de muncă pentru persoană cu dizabilități. Totodată, acoperim inclusiv și 80% din salariul care îi oferă persoane cu dizabilități. Însuși persoane, noi propunem mobilitatea forței de muncă sau acoperirea cheltuielilor de transport toată perioada cât persoana activează la agent economic. O altă perspectivă frecvent întâlnită în relația dintre angajatori și persoanele aflate în căutarea unui loc de muncă ține de percepția asupra dorinței de a munci. Este o problemă legată de dorința persoanelor de a munci. Angajatorii deseori accentuează această problemă. Angajatorul nu acceptă persoana numai în cauză când persoana nu dorește să muncească. Procesul de intermediere începe însă din momentul în care o persoană se adresează unei subdiviziuni a Agenției Naționale pentru Ocuparea Forței de Muncă. Din momentul adresării la oricare subdiviziune, persoana în primul rând este informată. Informată despre locurile de muncă, despre posibilitatea de a ocupa aceste locuri de muncă, care sunt condițiile de ocupare și, ca urmare, poate fi intermediată către angajator. Noi inclusiv învățăm persoana cum să se prezinte în fața angajatorului, ca urmare să fie angajată. Fiecare om care se adresează are o istorie în spatele lui. Noi ascultăm problemele și în comun le rezolvăm. Accesul la informație și la oportunități de angajare s-a schimbat semnificativ în ultimii ani, odată cu digitalizarea serviciilor publice de ocupare. În acest proces, platforma angajat.md a devenit un instrument central, dezvoltat pentru a reuni ofertele de muncă într-un singur spațiu digital. Șomerii sau oricare persoană care dorește să-și găsească un loc de muncă are posibilitatea să intre în angajat.md, să folosească chatbot-ul și poate să-și găsească un loc de muncă. În ultima perioadă se vede o deschidere totală a angajatorilor față de activitatea Direcției Ocupării și ei sunt deschiși în colaborare cu noi. Piața de muncă, ea se dezvoltă și este într-o schimbare permanentă, de aceea noi ne stăruim să fim în timp cu toate modificările și schimbările pe piața forței de muncă. Migrația forței de muncă rămâne un fenomen constant, influențat de factori economici și sociali care variază de la un an la altul. Acest influx include și tineri care își finalizează studiile în Republica Moldova, dar aleg să-și continue cariera în afara țării, contribuind astfel la un fenomen de migrație a specialiștilor. Într-un an poate să fie mai mare numărul de persoane angajate sau persoane care să se adreseze la noi. În alt an poate să fie mai mic, dar totuși migrația forței de muncă, atât regională cât și migrația externă, ea persistă. Oamenii din sate pleacă în oraș pentru că văd acolo și salarii mai mari și posibilitatea mai rapid să fie angajate și persoanele care nu sunt motivați cu salarii care sunt propuse în Moldova, ei pleacă în Europa. Și noi mai vedem un alt flux, omul se formează profesional în Moldova, primesc studiile, ca ulterior să fie angajat în Uniunea Europeană. Deci noi, practic, pregătim specialiști pentru Uniunea Europeană. În acest sens, sunt implementate programe de stimulare a revenirii, inclusiv sprijin financiar pentru tinerii specialiști aflați la primul loc de muncă. Lucrăm pentru a îmbunătăți diferite programe, cum este plus 3.000 de lei la salariul tânărului specialist care are primul job și
Eu sper că tinerii se vor întoarce în Republica Moldova. Printre tinerii pe care statul speră să-i păstreze acasă, se numără și Ecaterina. Studentă în anul 4 la inginerie software, ea își finalizează studiile și lucrează ca internă într-o companie americană cu filială în Republica Moldova. Un parcurs construit din studii, căutări și primele oportunități găsite pe cont propriu. Pentru ea, oportunitățile există, dar vin la pachet cu anumite compromisuri. Eu cred că sunt destule oportunități. Dacă ai destul răbdare să aștepți câteva luni, poți găsi variante potrivite pentru ceea ce cauți. Este foarte posibil să intre ca un specialist fără experiență, dar cu mici sacrificii în formă de același salariu, deci majoritatea internship-urilor nu sunt plătite și un mic minus la fel este că ele nu garantează că vei fi angajat. Universitatea a ajutat prin networking. La universitate am cunoscut oameni care ulterior m-au ajutat să găsesc aceste oportunități sau să aflu de ele. Calea către un loc de muncă diferă însă de la un domeniu la altul. În IT, unde cererea de specialiști este ridicată, companiile își caută adesea oamenii prin canale directe, iar tinerii își găsesc oportunitățile fără a trece neapărat prin agențiile de ocupare. Căutările mele au fost pe platformele de gen Rabota Media, de lucru, deci platformele astea care au toată colecția de joburi afișate, dar de asemenea și pe site-urile companiilor. De exemplu, compania în care am fost acceptată nu are anunțuri pe Rabota Media sau platforme asemănătoare, dar au anunțuri pe site-ul lor oficial și pe LinkedIn. Din perspectiva ei, cea mai mare provocare rămâne decalajul dintre formarea academică și cerințele reale ale pieței muncii, unde experiența practică și competențele suplimentare devin decisive. Cel mai mare obstacol este experiența și cunoștințele, deoarece universitatea, din păcate, nu dă toate cunoștințele necesare pentru a deveni un tânăr specialist. Deseori, studenții trebuie să învețe mult mai mult în timpul său liber pentru a aplica chiar și la un internship, nemai vorbind de un job de nivel junior. Și majoritatea companiilor cer cerințe mult mai serioase decât ceea ce se cerea chiar și 5 ani în urmă. Deci concurența crește și cerințele față de candidat la fel cresc. Și totuși, ceea ce contează cu adevărat pentru un angajator, crede Ecaterina, este o calitate pe care nicio facultate nu o predă. Pentru angajator, până la urmă, contează să fii harnic, muncitor, să dorești să te dezvolți și să fii proactiv. Piața muncii din Republica Moldova rămâne un teren în mișcare, unde regulile se schimbă mai repede decât reușesc oamenii să țină pasul. Și totuși, din cele două perspective pe care le-am urmărit, se desprinde aceeași idee. Barierele există, dar nu sunt de netrecut. Instituțiile își adaptează an de an programele și sprijinul, iar tinerii descoperă că oportunitățile sunt acolo. Drumul până la ele rămâne anevoios, dar nu este închis, iar cei care îl parcurg sunt tot mai mulți.